Au suit ei pe scaunul cel înalt de la Cotrocești, de la Palatul Victoria, de unde au vrut să nu voteze românii din diaspora. Și la... Bagă mai departe. Și au vrut să iasă ei câștigători. Cuie monta înainte de toate și înainte și după aceea și de trei ori. Aleluia ție, cititorule, că bine grăiești. Și le-a spus oamenilor de rând să vă duceți la vot și să votați odată, să nu votați de două ori, de trei ori, să nu votați de patru ori, nici nu intră în considerare. Dar să iasă candidatul roșu. Acestea fiind zise, să citim din Sfânta Evanghelie. Și să închinăm... De la Victor Ponta Cetire. Și să închinăm un pahar de vin. Muie Ponta! Să dea Dumnezeu să nu avem un candidat român și de această dată, să nu avem un candidat cu nume românesc. Să ne dorim să crească Carpații cu încă 4.000 de metri, să nu mai fie nicio trecătoare între noi și ei, și să ne despovărăm de această povară. Nu e bota! Și astfel... Acest președinte care trebuia să unește românii, acest președinte român, Doamne ajută, din Teleorman, de la el, unde numai locuințe de chirpici și boșgeuci în pământ, fute iar soarele se înfută, cuvântul și bărăganul și cine pula mea i-a mai făcut, să ajungă să nu fie președintele care se unește, ci să fie cel care dezunește românii. Doamne ajută! Mulțumesc. Amin! Las că facem una și la Dedi. Da, filmăm și o punem.